1 acolo, Amrun este însă blocat bine de Cioglei. Amrun centrează pentru venirea lui Brevel, vine și râpă, nu se dă fault. Șutul lui Murillo! Bomba lui Muniru! Marchează mai rar de o dată pe an, dar și când o face, reușește goluri spectaculoase. Mi-aduce aminte de argentinianul Almeida, un mijlocaș central care obișnuia să joace pentru Lazio în urmă cu 20 de ani, care marca tot așa foarte rar, dar atunci când o făcea, înscria extraordinar. Genă de fotbalist. Fratele său la Milan nu joacă în cupele europene în acest sezon, Muntari, însă Muniru vrea să rămână în cupele europene și își aduce contribuția cu această bombă. Excepțională execuția lui Muniru, 100 de mii de euro plătiți în momentul transferului, o altă 100 de mii va fi plătită de Steaua dacă echipa ajunge în grupele Champions League. Și în acest moment Steaua respiră aici pe Arena Națională, atmosfera a fost irrespirabilă, nu doar din cauza temperaturii foarte ridicate, dar și din cauza